Salutare, salutare, oameni buni, ce faceți? Cum v-am promis, azi o să vă explic cum fac videoclipurile cu mama. Să începem! Cu siguranță sunteți curioși să vedeți exact cum fac videoclipurile cu mama. Păi în acest videoclip o să vedeți. Bă, în primul rând mă gândesc la idei. Mă gândesc să văd, bă, ce fac azi? Ce videoclip aș putea face? Cum îl pun în practică? Ce trebuie să am? Trebuie să-mi cumpăr ceva? Nu trebuie să-mi cumpăr nimic? Bun. Îmi pregătesc lucrurile. Foarte important. Peruca și geaca roz. Să le am la mână. După ce am ideea deja gândită și calculată, pun telefonul. Îi dau la filmare. Hai să facem gen o replică, da? Din ceea ce fac eu câteodată. Mă gândesc, zic, bă, cum fac? Dacă aici ai ușa, după ușă trebuie să fie mama, nu? Ca să ieșim într-un cadru destul de ok. Mă gândesc la ceea ce trebuie să zic. Bun, zic asta, bine. Mama, ce faci? Ești bine? Perfect. Tăiem, dacă trebuie, dacă iese bine, te uiți la videoclip și vezi dacă iese bine sau nu. După aia, te îmbraci. Am, frumos. Te îmbraci de băta. Aha, da. Te-ai îmbrăcat, ți-a luat geaca pe tine, frumos, și te pui, miști telefonul cu toate alea ca să iasă un cadru diferit, știi? Să nu se vadă exact în același cadru, că după aia nu iese impactul care vrei. Te-ai pus, pap, ai ieșit, și vrei, fătu-ți crucea, măi, nu știu cum, nu știu ce, că din moment ce faci niște lucruri, trebuie să te gândești bine ce trebuie să zici. Dacă s-o fac viral chestia asta cu fătu-ți crucea, măi, trebuie, lumea așteaptă iară să zici, știi? Și dacă nu o zici, de cine ai zis-o? Și dacă o zici, vai vezi, Doamne, lumea că înjuri și că nu știu ce. Bă, până la urma urmei sunt niște videoclipuri de amuzament, sunt niște parodii și sper să nu se facă bulă așa mare, pentru că, bă, nu înjur pe nimeni și, din contra, vreau să readuc copilăria în sufletele oamenilor, știți? Și, na, cam atât fac când trebuie să fac videoclipurile, dar fiecare videoclip poate dura o oră, două, depinde de câte ori trebuie să repet, de câte ori trebuie să mă uit la el să văd, bă, mi-a ieșit bine, nu mi-a ieșit bine, știți? Bă, sper să vă fi plăcut și hai să facem o chestie. Dacă te-ai uitat la tot videoclipul, vom face un episod aici pe YouTube, în care voi trebuie să ne întrebați ceva pe noi. Bun? Lăsați jos aici în comentarii, de exemplu, vreau să-l întreb pe Marian, păi Marian, două puncte, întrebare. Sau George, două puncte, întrebare. Și lăsați acolo întrebări și vom face un episod cu întrebările voastre și cu răspunsurile. Ok? V-am pupat și vă mulțumesc!